Ultimul concurent care va intra în joc, o luăm pe Ionela Radu! Ești fericită? Foarte fericită! Da? Da! Bă! Bravo, bapă! Păi ei, Ionela, Eu vă spun un singur lucru și cel mai important, e ultima șansă. Pentru Bogdan nu este ușor, nici pentru Mariana, pentru că e de la început aici. Ați avut 4 șanse. Daniela a venit așa, mai la ultima șansă. Ce să mai spună Ionela? Care asta e? Poate am o șansă. Și asta e adevărat. Exact asta trebuie să spui. Poate am o șansă. Bravo. Ce licităm? Vedem imediat de la Andrei. Știți vorba aceea cu habar n-ai pe ce planetă ești? E, dacă vrei să afli mai multe despre planeta pe care te afli sau îți dorești doar un obiect decorativ, mai altfel avem aici globul pământesc iluminat. Iată-l! Îți face și lumină în cameră. Cât să fie? 79. 79, Oana. Bogdan. 65. 65, Bogdan. Mariana. 60. 60 mi s-a dat de la Mariana și acum Ionela. 82. 82. Mare dreptate a avut Ionela când a spus poate am o șansă și are 82. 119. Vine lângă mine. Mă bucur tare, mulțumesc. Personal. Uite-mă. Nu te așteptai nici eu. Nu e al meu, am trupul de emisiuni. Trupul meu de weekend e agățat în... Ai slab. Ești prima care îmi spune treaba. Nu ești mai slab. Cum mai sunt? Nu par și mai înalt? Nu, par mai mic. Așa, dă-mi una bună, una rece, una caldă, ca să nu-mi iau un cap. Acum ce vrei să facem? Vrei numai... Deci par mai slab și mai mic. Mai cum? Pitic. Să nu exagerăm, hai. Aici, în zona asta, normală, a oamenilor normal. Cine ai venit, draga mea? Familia. Familia fiind... Soțul meu, Adi, tatăl meu, Ion, mama mea, Steliana și draga mea, mătușa, Mariana. Și soțul e aici. Așa vorbește ea sau te ceartă și pe tine cum mă ceartă și pe mine acum? Am impresia că mă ceartă. Aproximativ. Aproximativ. Mai rău. Mai rău? Am gura mare. Păi dacă de-abia ai venit și eu de-abia mai stau pe picioare, ăsta-i tonul tău normal de... Da, mai rău. Asta e doar începutul, așa, până mă acomodez. Și dacă ar fi să mă cerți, de exemplu, de unde vii la ora asta, cam cum ar suna? Pe bune? Deci, schimbați boxele. Două difuzoare ni s-au ars de medii. Ionel, îmi pare rău. S-a învățat cu mine de 8 ani. Săracu! E cel mai bun soț. Îți dai seama? Dacă e aici... Calcă... Extraordinar. Calcă, spală? Calcă, spală. Mamă, ți să-mi da, n-am parte, dacă nu s-a terminat, doamne. Doamne, eu am crezut că a mea vorbește tare, doamne. Eu am acasă mută. Anda e mută, ce să mă... Deci calcă? Calcă, spală, face mâncare, dă de mâncare la animale, le face pe toate. Și tu din spate. Haide, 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 haide! Anima... Nu? Cu mătura. Cu mătura? Cu mătura de paie. La țara așa se practică, mătură de paie. De unde ești? De la Buzău. De la Buzău! Tocmai de la Buzău a venit și mi-a făcut seara. Îi mulțumesc din suflet Ionelei. Vedem cum se descurcă la următorul joc. Și cine știe, poate ajunge până în finală. Eu îi doresc multă baftă, mult succes. Bravo, Ionela. Ne vedem cu ea un pic mai târziu. Dragii mei, suntem la jocul nostru preferat, alpinistul! Și de fiecare dată, de acum încolo, își vrea să-i dăm un nume. Să-l cheme cumva. Tu, Ionela, pentru că tu ai venit la acest joc, e jocul tău, hai să ne botezi alpinistul. Cum să-l cheme? Marinel! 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 Marinel, Marinel este aici pe Metereze. Este un joc foarte simplu, doar că trebuie să te pricepi foarte mult la prețuri. Dacă te pricepi și îmi ții pe Marinel, pe alpinistul nostru, pe acest munte, poți câștiga... O super combină frigorifică! Are
funcții special concepute să-ți păstreze mâncarea proaspătă, să ai spațiu mult mai bine organizat și să te bucuri de o imagine minunată a lui. Bun, avem aici trei produse mai mici, utile în casă. O să ne spună Andrei despre ce este vorba. Avem un storcător de citrice, portocale să consumăm, zic eu, să ne vitaminizăm și dacă ai pe cineva nesuferit, poți să-i faci chiar și din două lămâi. O citronadă și l-ai răcorit. Un termos dacă ai, cald sau rece, se păstrează orice bei. E necesar și la pescuit cu ceva rece vara, dar dacă mergeți la copcă, neapărat luați ceva fierbinte în el. Un set de căni cu farfurii pentru a savura o cafea cu stil. Jocul este foarte simplu. De fiecare dată când tu îngreșești prețul obiectelor, plus minus câte un leu, Mariniel, alpinistul nostru, o să urce. Ideea este ca tu să mi-l ții acolo pe munte și să nu cadă. Ai o marjă de eroare de 25 de lei, adică 25 de pași, la toate produsele. Da? La fiecare leu pe care tu mi-l greșești, alpinistul mai face un pas. Acum trebuie să-mi spui cam cât crezi tu că costă storcătorul de citrice. 73 de lei. Bine. Jocul tău, prețul tău. Hai să vedem ce face alpinistul nostru. Urcă, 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 urcă. Dacă trece și de 8, e semn rău. A trecut. Poate le ia cu leșin. 10, 9, 11, nu, stai. Hei, oprește-te. Oprește-te! Mariniel! Unde te duci, Mariniel? A rupt-o la fugă, Mariniel. Dar cât urcă? 18. Nasol. Era mai sus? Da. Eu mă așteptam să fie mai jos. N-a poftim. Pe bune! Mai ai două produse. Fii foarte atentă. Termosul. 50 de lei. Cât poate fi? Hai, 65. Să vedem ce face alpinistul nostru. 1, 2, 3, 4, 5. Mamă, mamă, nu cred. Ia, uite, ne uităm exact cât face. 70. Fii atent aici. Foarte atentă. 2 lei. Dacă îi greșești, s-a ales praful de alpinist și de combina frigorifică. E de plastic? Nu! 72! 72! Hai să vedem ce face alpinist. Cade, să duce, sparge capul! Păi hotărăște-te să nu cadă! Păi ce să-i fac? 2 lei! 2 lei! Nu, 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 nu! Măi, Mariniel, măi! Măi, Mariniel, măi! Măi, Mariniel, de ce ai căzut? Cât ai spus tu? 72? 2. 2. Asta e, ghinionul meu. Fii mai pozitiv un pic, pentru că mergem spre finală la roată, să vedem ce face acolo ea. Ionela și Ionela, acolo unde e premiul cel mare.